domnișoara Anastasia. Comedie tragică de George Mihail Zanfirescu. Adaptare radiofonică de Raluca Zanfirescu. București, 1927. Undeva în mahalaua veseliei. Încăpere strâmtă, săracă, dar curată, în casa curelarului Ion Sorcova. Anastasio, mai lasă cântecul, fată, că te aude lumea și ne crede fericiții pământului. Nu te mai înțeleg. Cam de mult nu ne mai înțelegem noi. Noroc că suntem oameni cu scaun la cap. Alminter ne-am luat de păr. Până una alta, să-i zicem boda proste lui Luca. Zău! În loc să-mi zic că el boda proste, că l-am crescut la ușa mea de când era de o șchioapă. Zi boda proste, că de n-ar fi fost el, mai fi îngropat de mult. Iar ți s-a urcat gărgăunii la cap. Ce știi, Matale? Eu atâta știu, că nu faci bine ce faci. Că mă duc cu Luca la cinematograf. Eu n-am mai fost la dragi pe pânză și slavă Domnului, n-a crăpat pipota în mine. Zău, când nu te gătești, stai cu o cârjată pe carte. Când lași cartea, o e razna. Dar treburile casei cine mi le face? Nu zice nimeni. Păi atunci? Gura lumii, Anastasio. Gura lumii care latră și mușcă. Mult îi pasă armăsarului de la trăsura boierească de ce spune mârțoaga de la saca. Știu eu de ce latră gura lumii. Că nu umblu murdară ca Ioana. Că nu mă tăvălesc cu haimanalele prin cârcium și pe maidane ca Paraschiva și Niculina. Că nu-mi cântă greierii în crăpăturile călcăiului. Lume necăjită, fato. Și Ioana și... câte altele de care râzi. Ascultă-mă pe mine că sunt prost bătrân. Prea te arăți mândră față de fetele și muierile din mahala. Și nu-i frumos, nu-i bine. La urma urmei, și noi, toți săraci, ne leagă necazurile. Ne leagă necazurile cu încurmei de tei și ne despar prăpăstii. Dragi mi-ar fi femeile și domnișoarele din mahala, că drag mi-e de oricine pe lume. Prea smurdare și leneșe, prea zbețive. Mie îmi place să citesc. Lor le place țuica. Eu mă gătesc. Ele dorm cu muștele la gură lângă cocină. Lumea pe care o visez eu. Iar lumea pe care o visez, iar... Bunule și dragule, de n-ai fi Matale și Luca. Nu, degeaba, degeaba. Ne tot ciorovăim de la o vreme și nu ne înțelegem de parcă am vorbit limbă păsărească. Ia să stăm noi de vorbă ca doi oameni cum se cade. Ce să ne mai răcim gura de asurdă? Lasă-mă să lucrez. Nu! Lasă-mă! Ah, lasă-le dracului de hamuri, că de 30 de ani le tot coșile dregi. Tot săraci am rămas. Așa ne-a fost scris, Anastasiu. Mă simt ca în pușcărie, în mahalaua asta cu maidane și gunoi, cu femei murdare și bețivani. Știi cât e din Popanan până aici? Mult nu-i, un ceas de drum. Nu. E mai mult, tătucule. E cale de o viață de om. Ah, cam dat înapoi, adică? Așa e, Anastasiu, cale de o viață de om. Și n-ai vrea să scăpăm din pușcăria asta? Ce să fac? Să umblu murdară ca Ioana? Să-mi iau cântii ca Paraschiva și să ajung în spitale? Înnebunesc în două săptămâni și mă arunc înaintea trenului. Iar o iei în apă, dar lasă-l dracului de tren. Vezi, nu știu cum să-ți spun ce-i în inima mea, dar asta năzuiesc. Să ies în lumină, în lume. Nu mai pune piedică. Ai încredere în mine și în Luca. Luca, mi-l aduc amintea cu 15 ani,
era de o șchioapă. Tu cu o palmă m-ai răsărit. Credeam că e haimana și el. Să rămână, nene. Nu știu cum, dar îmi venea să plâng. Pentru întâia oară îmi zicea și mie cineva în Mahala să rămână. Îl bătuse vulpașin pe Maidan. Și copil a fost câine vulpașin. Parcă a bătut cineva. Intră. Bună seara. Noroc, vulpașine. Apoi vă las. Ei, cum merge? O văzuși? Plecă. Atunci și eu. Na, pleci și tu acum. Te supărași. Nu. Niciodată nu mă supăr. Am venit așa, ca vecin. Dacă e vorba să gonesc lumea pe unde mă duc, stau dracule acasă. N-am să mai vin. Ia ascultă-mă, vulpașine, neite-mă. De ce pui tu mai mult de mine? Pe năpădăile unui copil ca Anastasia sau pe capul ăsta pleșuv și prost, ai? De nu mi-ar fi drag de matale, nu... Ia vină un coa. Vină un coa la masă, vulpașine. Să vorbim și să ne cinstim. Stai. Ia și un păhărel cu rachiu. Așa. Cum merge atelierul? Atelierul? Bine. Și bani? Păi, dacă-i treabă, e și bani. Bravo, vulpașine, fă-te om de omenie. Mai lasă-le dracului de scandal. Vezi cum e lumea noastră. Vulpașin face scandaluri. Matale să fi fost în locul meu. Nu zic, ai avut dreptate. Te duci la cârciumă și vine careva, te jură. Îl înjuri. El scoate șișul. Pot să stau cu mâinile în sân? Scot șișul și tu. Ba, ca să fim drepți, n-am nevoie de scule la scandal. Un pumn în frunte și îl trimit la Dumnezeu să-i spui complimente de la mine. Și pe urmă? Pușcărie. Tocmai de-aia. Acum le las dracului și băutura și scandalurile. Le pui cruce. Să mă însor și eu. Să fiu om. Rândul oamenilor. Asta e veste bună. Ia să bem pentru nevasta de mâine. Hai noroc. Pentru nevasta de mâine și pentru socru ți-l Dumnezeu. E om cum se cade? Ce? Socru? Ha, da! Atunci și pentru el. Noroc! De-aia venisem și... Nu știu ce are Anastasia cu mine. Că i-am cotonogit pe alții... Dar pe ea n-am înjurat-o și n-am bătut-o. Dar cu mine ce are, mă? Uneori mă sărută și mă giugiulește așa din senin. Alteori tot așa din senin mă face ca pe o albii de porci. Dar n-are inimă dușmănoasă, mă vulpaș inimă. Să știi de la mine, nene, eu pentru ea mă fac om cum se cade și mă apuc de muncă. Pe... Pentru cine? Pentru Anastasia. Adică cum? De nu mă vrea, omor pe cine mi-a ieșit înainte și mă duc dracule la ocnă, că mi-e tot una. Vreau să mă culeg după drumul, Ioane, nene. Vreau să prind drag de muncă și de casă. Acum de dragul cui să muncesc? De dragul cui să fiu om cum se cade? Vulpașine, spui drept. Să mor în clipa asta mă așteptam. Dar să... E, cum e? Într-o seară venea singură și am oprit-o. I-am spus focul inimii. Mi-a dat două palme. Tata din groapă să mă fi pălmuit, îl făceam fărâme. Ei nu i-am zis nimic. Băiatule, neică, mă, vulpașine, mă. E, comedie, nenișorule. Am zis așa, nu se uite la mine, că sunt scandalagiu și bețiv. Să mă fac om cum se cade, să vadă cât mi-e de dragă. De 6 luni n-am mai băut în cârciumă și n-am zis nimănui, dă-te mai încolo cel puțin. Și după 6 luni am venit să o cer de nevastă. Mă, vulpașine, mă, nu ți se pare ție că e cald aici, mă? E cald, mă, vulpașine, mă, e cald al dracului. Uite, pe mine m-au trecut nădușelile. Se deschide mușa să intre răcoa. Ce zici? Ce să zic? O cer pe Anastasia de nevastă. Bine, o cer tu, dar asta nu-i treabă să bați de palme și să o faci. Dă-mi răgaz. Acu? Albă sau neagră? Mă, băiatule, mă, Anastasia mea are alte fumuri în cap.
Visează să iasă în lume. Să mă ia și o mut pe stradă boierească. Fur de nume ajunge. Mâna sfântului de la mitropolie de mi-o cere. O fur de sub ochii popilor și aduc. Mare pacoste pe capăt. Nu dai sau? Mă, nu lua napă, dar mă puile, mă. Mă chinui cu vorbe goale. Spune verde, mi-o dai de nevastă sau nu? Mă, ți-o dau, mă, nică, mă, ți-o dau, mă. La ce să nu ți-o dau, mă? Voinic ești, harnic ești, om de treabă zici că vrei să te faci. Auzi, colo, bomboană, nu ginere. Dar vorba e că eu degeaba ți-o dau, mă, vulpașine mea. Vorba mea n-are trecere. Spune-i tu, Nastasie. Da? Să mă ia la palme iar. Dar tu ce dracu ești? Babă sau cârpă? Cârpă! Cârpă, Ioane, nene, nimic. Nu e așa că sproși și muiere. Așa e, dar ce să fac? Nastasia e vrăjitoare. Mă prind frigurile morții și ea... Ducă-se în mama dracului și atelier și muncă și cu mințenie. Ies la drum și omor. Dau foc la mahala și mă afund în pușcărie, Ioane, sorcovă, nene. Putrezesc în ochnă și păcate tinerețile mele. Pe urmă, vezi tu, Nastasia a crescut mână în mână cu Luca și... Luca... Așa e. Îl uitasem pe Luca. Și dacă Luca e dat la o parte? Cum adică? Adică nu, nu, să nu crezi. Luca, Luca doarme aici sau... Cum o să doarmă aici? Mai întâi că Nastasia e... E, așa crezi tu? Al doilea, până acum Luca nu mi-a pomenit nimic de însurătoare. Atunci mi-o dai de nevastă, că i-am cerut-o întâi. Ți-o dau, mă, vulpașine, mă, de ce să nu ți-o dau, mă? Dar vorba e că eu degeaba ți-o dau, mă, neculiță, mă. Vorba mea... Așa-i, așa-i. Vin astă seară să vorbesc cu Nastasia. De m-o pălmui iar, atunci... Știu eu care-i norocul meu atunci. Vulpașine, ce nebunie! Mamă, mamă! Asta nu-i dragoste. E blestem și pierzanie, nene. Să fie al dracului de inimă. Nastasie, tate. Păi, comedie. Nastasie! Ce vrei? De un ceas te stric. Mă, nu zău, Nastasie. Voi citit și cu urechile, frate? Mai lasă cartea. Oh, ieftin mai ești la vorba astă seară. Spune adineauri că Luca... De la fabrică vine la noi. Da. E drag, Luca. Și mi-e milă de vulpașin. Și pe ăsta de pe uliță. Așa e. Unul cântă, altul plânge. Ce vorbă e asta? Mă gândeam la vulpașin, sărac. Să nu-l mai prind pe aici. Mare păcat. Iar începi. Încep. Că eu n-am inimă de câine, așa să știi. Tu l-ai pălmuit. Să dai palme unui om care plânge. Asta e ca și cum ai scuipa o icoană. Că omul care plânge e icoană, Nastasie. Acum îmi pare rău. Atunci când l-am pălmuit era beat ca un porc. Cred. Se îmbătase ca să aibă curaj, da. Era beat și m-a prins de mână. A încercat să... Așa că n-am scuipat o icoană. Am dat cu piciorul într-un bețiv. Un ucigaș care... Luca e norocul meu de mâine. Vulpașin, sărăcia, bătăile și oftica. La urma urmei, eu sunt prost că mă amestec. Poate că ai dreptate și matale. Dar ce să faci? Nu-i vina mea. Ca să te ferești de câini,
pui mâna pe piatră și dai alminteri. Ce-o fi cu Luca de nu mai vine? O fi trecut Paraschiva spre barieră. Adineauri. Oh. La ce? Iar blândă. Să fiu blândă. Firar mama ei a dracului de lume, că nu mă lasă să fiu blândă. Ce-o mai fi și asta? Vino aici la fereastră și uită-te. Alta pe care o să o iau la palme. A patra seară de când iese în cale. Cine, Anastasia? Paraschiva vine cu Luca, o cotonogesc. Iar o iei cu Anasena. S-a lăudat în lume că mi-l suflă. S-o ferească toate icoanele pământului. Nu o lua înapoi, că dai cu ăștia în gard. Păi așa de prost îl crezi tu pe Luca? Și la urmă urmei, de-o fi prost, parcă numai el e flăcău. Adevărat. Îmi rămâne vulpașii. Nu râde, că e râs prostesc. Fugi de noroc. Pardon că vă supăr. E voie? Pardon că nu ne superi, domnișoară Paraschiva. Am venit să vă spun că Luca e în barieră, de vorbă cu... Mulțumesc. Ce ți-e și cu gelozia asta, mă, vecine? N-o face pe nebuna. Paraschivo. Ce? E comedie. Paraschivonică, nu văd, n-aud. Să nu mă pui martor, plec. Te-ai lăudat în lume că mi-l sufli pe Luca. Bagă de seamă, Paraschivo. Ca pe o soră, te rog, bagă de seamă. Pe Luca-l tău scumpo nu-l trage nimeni de mânecă. Dacă mă iubești... Minți! Luca nu poate iubi o lepădătură ca tine. Minți! Eu manda lui Marin Surdu. Și până una alta amândouă suntem donșoare cum să cade. Paraschivo, ca pe mama din groapă, te rog, Paraschivo, nu încerca. Nu ieși în calea primejdiei. Nu mă sili, Paraschivo. Mi-ar fi ușor. Lasă-mă! Dă-ți drumul că strig să adună. Nu te calcă în picioare și nu te sluțesc, surioară. Te rog, lasă-mi-l pe Luca. Lasă-mi-l lepădătură. Luca! Luca! Anastasia! Dă-o afară! Vitriol! Am să dormesc cu vitriol! Vitriol, nu! S-a lăudat în lume că te fură de lângă mine. E proastă. Patru seri la rând ai venit cu Paraschiva spre noi. Dovadă că lauda ei nu-i vorbă goală. Nu merge nimeni. Anastasio, e o copilărie să plângi. Nu merge nimeni cu cine nu e drag pe stradă. Era la barieră. N-am bănuit că-mi iese Nadine Zucan. O calc în picioare, Luca. O sluțesc. Fă-ți pomană și nu-i mai da prilej de vorbă sau... Fie-ți milă de mine. Tu ești pâinea mea de toate zile. Și cățeaua de mahala vrea să mi te fure. M-ar omori Luca. M-ar da la fund. Astă seară nu ești fată cu minte. Adu-ți aminte că sunt 15 ani de când ne-am prins de mână. 15 ani nu-i poate uita nimeni de dragul unei Paraschive. Sunt un biet om ca toți oamenii, da? Ești vrăjitor, mă, Luca. Ziua când stau singur acasă și mă gândesc la tine, prin puteri de uriaș și-aș fi în stare să mă iau de piept cu toată mahalaua. Dar lângă tine sunt mică și slabă. Nu plânge. Anastasio, dacă nu ești cu minte... Te las săracă de o veste bună. Sunt cu minte, Luca, dragule. Și nu mai plângi? Nu. Mai plâng? Așa e că nu mai plâng. Bun. Am dat ultima rată la mobilă. Care e mobila? Mobila pe care o să o ducem la noi acasă. Nu mi-ai spus nimic până acum.
să avem mobilă nouă în casă. Nouă, Luca, dragule, cu lustru galben și oglinzi. De luni începem să căutăm casă. O găsim și ducem mobila. Luca, spune, cum o să trăim în casa noastră? Nu-i așa că nu o să mai fie nici lume rea, nici noroi și nici întuneric, nici sărăcie ca pe aici? Fată bună și cu minte, necazuri sunt pretutindeni, Anastasia. Dar ce-mi pasă mie de necazuri? Numai dușman să nu mai fie. Nu vezi tu că toți mă dușmănesc? Simt și ei că sunt străine de inima lor. Luca, bună seara, Luca, bine. Iar te-ai îmbătat. Asta nu-i treaba ta. Bună seara, nene. Aha, scumpule, vreau să te pup. Tu ar fi trebuit să fii copilul meu. Nu ea care scuipă icoanele. Ce spui, nene? Un om care plânge icoană. I-a pălmuit un om care plânge. Așa? Abia acum înțeleg eu cine ți-a dat să bei și cine ați fost împreună. Da. Ați venit împreună și te așteaptă afară. Așa. Ar fi bine să te culci, nene. Da? Poate că ți-e somn și vrei să pleci acasă. Să nu te superi că te dă afară, Luca. E mai bine să pleci. Mai am eu o socoteală cu cineva. Du-te acasă. Îți spun eu mâine ce-a fost. Cum văd eu, mă dai afară, nene? Mă uit la voi și... Nastasio? Lumea, mă, Luca. Lumea. Pentru nimic în lume nu plec. Bine. Rămâi să vezi. Intră, domnule Vulpașii. Bună seara. Bună seara, Vulpașine. Treci dincolo, Luca. Îți spun eu pe urmă ce a fost. Și dumneata, tată. Și eu? Bine, haide, Luca. Haide. Ce vrei? Eu? Am venit... Am venit să te cer de nevastă. Bine. Frumos că ai venit ca un om cum se cade să mă cer de nevastă. Nu-mi cape supărare. Ca unui om cum se cade îi răspund. Ia-ți nădejdea de la mine. Peste 2 săptămâni sunt nevasta lui Luca. Peste 2 săptămâni. Adevărat. În treburi de astea nu-mi cape supărare. Fiecare cu norocul lui, domnule Vulpașin. Mâna sfântului de la mitropolie de Mășeri o fur de sub ochii popilor să-ți aduc. Luca ar fi în stare să fure, să omoare sau să se omoare? Ce vorbă e asta? Eu te-mi cer, fur, omor sau mă omor. Așa ca să vezi cât îmi ești de dragă. El ar face așa ceva? Nu! Atunci, de ce să-i fii nevasta lui peste 2 săptămâni? Pe câte vreme eu, inima asta mea... frumoasă zocoteală, da? Luntă să-mi joace nuntașii pe inimă și să-mi atăvălească în praf. La asta nu te-ai gândit. O să-i șade bine ca tinere, dar e vorba că până atunci să-l ferești. Tot câine ai rămas. 7 mahalale tremură de frica mea. Eu nu tremur. Să nu faci pe nebunul cu mine că... Și tăcă-l omor. Așa? Na! 7 mahalale! Oh! Dă, caragiosule! Tată, Luca, Luca! Dar ce e asta? Iar l-a pălmuit, mă! Închină-te și zi boda proste! Zi boda proste, Luca, dragule, că palmele Anastasiei pe unul din noi ne-a abonat la colivă, mă! Mamă, mamă!
Da. De ce nu spui nimic, nene Vulpașine? Te-ai certat cu cineva? Lumă, dă-mi o țigară că mă frige plânsul în coșul pieptului. Poftim. Ce-a fost, mă, cu Niculina așa? Nuntă. Și de ce ai bătut-o, mă? Păi ce era să fac? Vine cineva. Ascunde-te aici, după pomul ăsta. Stai liniștit să mă te vadă. Hai, Luca, acasă, repede. Nu știu ce cu mine. Eu m-aș duce singură de aici. Ar fi bine să te întorci. Tu e prea întuneric. În mahalaua asta, sora Anastasiu, mă cunosc deopotrivă și câinii și oameni. De oameni să te temi. Oamenii mi-s dragi. Oamenii sunt Paraschiva și Vulpașin. De Vulpașin mi-e milă. Oh, ce câine-i Vulpașin. Tu n-ai auzit nimic? Nu, nimic. De ce trebuie? Ce întuneric. Hai, Luca. Hai acasă, că mi-e frică. Ai auzit? Mă face Anastasia câine. Îți sar capul al dracului de prost, Vulpașine. Păi vine, nene. Cum de rabzi? Ferice de tine, bă, că poți să dai într-o muiere. Eu cât mă vezi de mare, nu pot. Nu sunt star. Hai să te învezi, nene. Ele singure te învață. Și dacă muierea, să zicem că are un iubovnic și... Atunci... Acum 3 ani aveam o altă meserie. Umblam pe camion la Neaghiță Plumb. Într-o seară veneam în pasul cailor de la Belu. Preferent are un buștean în curmejișul drumului. Mă gândeam să trec peste el. Mi-era frică să nu vin tumba în șanț. Am oprit și am dat bușteanul la o parte. Pe urmă am trecut. Și? Atât. Ce lucru dracului e inima omului, mă. Adineaori plecasem din cârciumă ca să mă arunc înaintea trenului. Și acum? Vine Luca. A dus-o pe Anastasia acasă. Ce? Luca. Pleacă, pleacă. Lasă-mă singur. Am o socoteală cu el. Să taci, auzi. Să nu spui la nimeni că te omor. Bine, nene, nu spui. Nu spui, nene. Noapte bună. Și n-ai să mai cânti, Luca. Nu o să vă mai bate soc de mine. Eu, maică, ar fi bine să mă duc la popă, să-i aduc aminte. Adu-i aminte, gazdă. Să vie mâine, că mâine îl îngropăm pe Luca. Bine, mâine. Că mâine îl îngropăm. Să vie la 3 după prânz. La 3. Bine, Anastasio, maică, eu mă duc atunci. Intră, Paraschivă, intră, Niculino, maică. Ce, ești e ucigașul, soră?
Și mai ales, ce știe de n-a fost pus la cale? De? Uite, Niculino, Anastasia, ți-am spus eu. Nici o lacrimă. Paraschivo, ia uite acolo, Luca între lumână. Paraschivo, hai vino, vino să-l vezi. Vino aici, hai. Luca! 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 Nu mai plânge, Anastasio, mai. Dușmancele vecine au început, dușmancele, să-și arate colții. Și nu mai am putere. Nu pot să mi-l apăr acum, cel puțin. Nu mai plângi, Anastasio, că mi se rupe inima când te văd. Lasă, ești tânără, găsești tu să te măriți. N-ar mai ajunge ziua de mâine, el deși a făcut pomana asta, că nu știe nimeni. Poate că e mai bine să nu știe nimeni. Ce mai bine? Ba să-l știm, săria rochei, să-l legăm și să-l ducem la procuror. Să nu mai cânte muzica vecină, că nebunesc. Lasă mai, că le spui eu. Mai tăie lacrimă, șapte guște. Nu mai poate creștinul să plângă de măcaia la voastră. Anastasio, maică, necăjită și eu, Anastasio, că am 5 copii și mi-e bărbatul gol, pușca arde la focul de bețiv. Tu ești fată bună, dai a veni să-ți aduc aminte. O hăinuță de-a mortului sau un crac de pantalon. Vă dau, vecină, lăsați-mă să-l îngrop și vă dau, vă dau. Muzica! Să cânte muzica vecină! Să cânte, Anastasio, că de-aia e muzica și mort. Lasă că le spui. Intră! Aha, Pascu. Domnișoară Anastasia, noi... Adică eu am strâns de la fiecare din atelier care cât a putut să dea, că am muncit cu Luca alături. Și Luca pentru noi a fost mai mult decât un tovarăș. Pentru mine mai ales, cât am fost ucenic. Ia banii ăștia de la lucrători. Bună ziua. Ia, vecină, banii, că eu nu mai am ce face cu ei. Anastasio, muzica. De ce nu cântă muzica? Aoleu, maică, uita-i. Stai că le stric pe fereastră. Umfle bojocii mei și suflă în astromet! Cântecul tău, Luca! Luca! Anastasio, mai... Nădăjduiam să ies în lumină surioarelor și m-am îngropat în tuneric de moarte. Nădăjduiam să-mi crească aripi surioarelor. Surioarelor, nu mai pot, nu mai încape plânsul în mine, surioarelor. Ei, cuminte, Anastasie. Acum nu mai sunt mândră, Paraschivo. Acum nu mai avem de ce să ne mai dușmănim. Nu l-ar mai ajunge ziua de mâine, cui nu i-a fost milă. Dă o dracului că face pe nebuna de ochii lumii. Cărele mai sunteți. Vecinul Ion, mai am venit de gând să plec, vecine. Bine că ai venit. Eu mai am ceva treabă pe acasă. Nu vreau să-l ierte. Du-te. Dar voi? Voi ce vreți aici? Condolințele noastre, vecine. Ce? Am venit să prezentăm condolințe. Ieși afară! Hai tu! Oh.
fost, tată? Fost. Și? N-am dat ochii cu el că l-omoram. Îl jupuiam de viu. Lasă plânsul că mă chinuie, spune verde. I-am trimis vorbă, cum ai zis. Da. Nastasia e singură și Ion neputincios. Nu mai poate alerga în toate părțile după treburi. Nastasia, vorba și te știe, săritor la nevoie și te cheamă. Te roagă să vii să o ajut. Și? A trimis vorbă că vii. Așa. Sărumâna, Ioane, nene. Mi se adună puterile. Numai când mă gândesc la vulpașin, mi se adună puterile. Să nu-l văd! Până mai ieri era milă de el. Că-l vedeam plângând și știam pălmui de tine. Acum, Luca a mort și... A? Parcă se aude cineva. O fi vulpașin. Du-te dincolo. Nu plec! Stau aici să... Nu. Dumnezeu să-l ierte. Tu, Ionele, ce cauți? M-a trimis vulpașin. Ieși afară, să vie el. Nu poate, domnișoară Nastasio, nu poate. L-au prins frigurile și tremură sub pătură. Plânge și... Dacă aveți să-i spuneți ceva, eu tot... Spune-i așa. Nastasie, îi pare rău că ești bolnav. Ce? Da, bine, bine, să rămână. Să rămână. La urma urmei, hoțul cu un păcat și păgubașul cu mii. Că vulpașină îl dușmânea pe Luca, nu mai încap îndoială. Dar să-l îngropă în oclă numai așa, pentru o bănuială. O dovadă cât de mică să avem și l-aș vindeca eu de friguri. Dovada? Uite cuțitul ăsta lui vulpașin. Era lângă Luca plin de sânge. L-am ascuns în sân. L-ai ascuns în sân în loc să-l arăți la lume. Să strigi numele ucigașului, ești nebună. Că nu-l dau pe mâna procurorilor, nu-i așa? Dar ce-i doare pe procuror că l-a omorât vulpașin pe Luca? Nici asta nu înțeleg. Nu dormi ca mine nopți în șir. Mușcă scândura coșciugului ca mine și plângi cum am plâns eu. Să vezi ce limpede o să fii la cap și cum o să înțelegi. Bine, dar... Ce-am avut mai drag pe lume? Luca. Și mi l-a omorât. Ce are vulpașin mai drag pe lume? Pe mine. Și? Ce-i suferința pe lume, Ioane, tată? Bine, asta e altceva. Dar ce ai de gând? Cu vulpașin? Nimic. Nastasio, tată, nu mai bea, nu mai fuma. De o săptămână tot așa o duci. Iartă-mă, bunule. Crede că de florile mărului nu mă chinui. De o săptămână aștept pe vulpașin. Și nu vine, nu vine. Fata mea harnică și cu minte de ieri. Of, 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 of. Unde să mă duc? La ce icoană să mă rog? La vulpașin să te duci. Lui să te rogi. Matale, nu vezi? Matale, nu înțelegi că numai pentru el trăiesc? O zi numai. Pe urmă se deschid porțile raiului. Și n-o să mai plâng. N-o să mai umblu. Mă, Nastasio, tată, de câte ori nu m-ai ascultat pe mine, ai dat cu ăștia în gard. Acu cel puțin ascultă-mă. Ai dovada că vulpașin e ucigașul. Bine, dă-l pe mâna procurorilor. Sau lasă-l dracului cu procurorii lui cu tot. Înțeleg. Te doare de Luca. Și pe mine mă seacă la inimă când mi-aduc aminte. L-am plâns, l-ai plâns. O noapte, două, o săptămână. Dar e vorba să ne vedem și de casă, de rosturi. Nu mai am casă. Nu mai am rost. Nu mai am nimic. Dacă e vorba pe așa, Anastasiu, dă-mi și mie, dracule, una în cap, să nu te mai văd, să nu te mai aud. Bunule, știi ce zi azi?
Vineri. Vineri, mă. O săptămână de când zace Luca cu țărâna în gură. O săptămână. Și credeam că nu o să pot trăi un ceas. Sunt ca o moartă pe care n-o primește pământul până nu-i face popa o liftă la căpătâi. O lifta pentru mine e vulpașin. Pe urmă, o să mă primească pământul și pe mine. Ia. Intră. Să rămână. M-a trimis nenea vulpașin. Cine? Cine spui că te-a trimis? Nenea vulpașin. Ai auzit? Asta n-am mai pomenit. Mai întâi îi dai omului cu parul în cap și pe urmă îi trimiți plocoane. Așa a zis nenea vulpașin. Merele pentru țața Anastasia și tuica asta pentru mata. Pentru mine? Nu! Du-i înapoi și spune că eu în Sorcovă nu bea din țuica iudei. Nu! Mi-l gonești tocmai acum când... Pune țuica pe masă, micule. Așa. Spune-i domnului vulpașin că îi mulțumim pentru merele trimise și îl rugăm să vie să le mâncăm împreună. Să nu-l chem că-i primești. Că eu în Sorcovă era beat și a pălăvrăgit multe. Anastasia e limpede la cap și știe ce spune. Bine, să nu mă... Stai, stai, băiatule, stai să... Îți rămân datoare un gologan că n-am acum. Cum te cheamă? Să te țin minte. Luca. Cum? Auzi. Ai auzit? Tot așa era și Luca, săracu. Acu 15 ani când l-ai adus la noi. Dragul de tine. Te cheamă Luca. Luca. Tu, cel de acum 15 ani. Al cui ești, micule? Unde stai? Stau pe la oameni, că le car apă și le sparg lemnele, spăl vasele. Și te cheamă Luca? Da, când mă prind pe Maidan, haimanalele mă poreclesc lacrimă, fiindcă plâng ușor. Plângi ușor? Săracule, și de ce plângi tu ușor? Știu eu, mai ales când mă bate vulpe. Am noroc cu Leana, că-l ia la goană cu pietre când vrea să dea în mine. Și te apără, Leana. Săraca Leana, ce-o așteaptă. Să mai vii pe la noi, micule. Să mănânci, să dormi. Acum du-te și spune lui vulpașin că l-aștept. Bine, să rămână. Am să-i spun să vină. Tată, n-ai văzut oglinda, era pe masă. Tătucule, m-am urâțit, nu-i așa? De ce taci? Vreau să fiu frumoasă. Vine vulpașin și vreau să fiu frumoasă. Uite, după atâta timp mă pudrez, îmi înroșesc buzele cu foiță. De ce fluiere? Abia o săptămână. Abia o săptămână și... Ce vrei să spui? Orică pe mine m-a întors Dumnezeu cu capul în jos și văd lumea dandoaselă, orică tu ești scrântită la cap. Ai să mă îngropi. Ba să mă ferească Dumnezeu. Ai să mă îngropi și n-ai să mă înțelegi. Păi bine, Anastasio, abia o săptămână de când l-ai îngropat pe Luca și te măscuiești. Când l-ai văzut mort, mușcai masa de durere și acum te măscuiești. Proști! Sunteți răi pentru că sunteți proști. Mai bine prost decât netrebnic. Să nu te mai văd. Săracule. Pot să intru? Bună ziua, vulpașii! De o săptămână te aștept. Nu știai? Am venit să-ți spun
că dacă nici acum nu vrei să fii nevasta mea, te omor. Te-am chemat să te întreb dacă mai vrei să mă iei de nevastă. Anastasio, tu, dacă și eu... Nu știai? Ba da, eu... Așa, te-am chemat să vorbim, da, să ne înțelegem. Da. Dacă aș fi fost cununată cu Luca, logodită sau numai ibovnică de aș fi fost, era altceva. Da. 6 săptămâni de doliu, lacrimi, așa... Nu mă simt legată cu nimic. Care o să zică? Vrei o țuică? Nu, eu... Un măr? Nu. Altceva n-am, că sunt fată săracă. Atunci eu... Mai stai. Nu, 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 nu. Eu am să mă duc la... Și când să mai viu? Mâine. Oricând. Știi, eu... Și nu spune nimănui. Peste 2 săptămâni mâini facem nunta. Mă, piciule, dormi? Lacrimă. Poftim. Dormi? Nu. Nici de mine nu se prinde somn. De 2 săptămâni de când mi-a spus Anastasia că vrea să facă nuntă cu... Stau cu ochii în tavan și mă gândesc. Dormi? Poftim. Dar ce e cu tine? Ce faci acolo ghemuit pe bancă de nu mă auzi? Nimic. Mă gândesc la ce ai spus, matale. Nu te mai gândi. Dă-le încolo de gânduri. Că uite în ce hal m-a adus pe mine. Tare sunt amărât, mățâncule. Foaie verde și o castană, luam ar dracu de pomană. Eu sunt ăla. Mult am muncit și m-am străduit și cu nimic nu m-am ales. Luca mort, Anastasia... Mă, Luca, puile, când vine uneori să mă cer și cu cămașa de pe mine. La urma urmei, geaba vii, geaba te duci, geaba rup vieții papuci. Vreau să spui că de-a surda mai latru. Și Anastasia, o săptămână, mă. Nici o săptămână de când l-a îngropat pe Luca și l-a primit pe Ulbașin în casă. A sorocit nuntă cu el peste 2 săptămâni. Nuntă, mă, la 3 săptămâni după moartea lui Luca. Știi ce-i asta, suflete? Ca Vulpașin, să mă uit în oglindă și să mă scuip. Dacă ai ști, matale, cum plânge tata Anastasia la cimitir. Na, dimineața îi duce flori la cimitir și îl plânge pe Luca, seara primește flori de la Vulpașin și stă cu el de glume. Ori e nebună, ori face pe nebuna. Și sunt eu prea prost ca să o înțeleg. Ce-o fi având de gând, nenișor? Ce m-o fi fierbând ca în iad, nenișorule? Ce mai caută cu flori la Luca, nenișorule, dacă e drag Vulpașin? Cum să-i fie drag Vulpașin, nenișorule, dacă îl plânge pe Luca? Să știi că o iau la palme. Nu mai rabd, o iau la palme și o dau afară. Să nu scâncești. Să nu chem lumea să o scape că te cotoroncesc. Ai auzit, sfrijitule? Ai înțeles, mortăciune? Vă calc în picioare pe amândoi. Ce sunt eu de vină dacă... Dar eu ce sunt de vină, mă, să ajung la Balamuc, mă? Dar ăla ce-a fost de vină, mă, să moară, mă? Tu și Anastasia, 2 iude. Nefată, mă, că altminte plânge de ochii lumii. Nu-i adevărat. Matale, nu știi, n-ai fost să o vezi. Scormole pământul cu unghiile și adună țărâna în palme. Se roagă la ea. Dă-mi-l, surioară, dă-mi-l.
bate pământul cu pumnii. Dă-mi-l, câine, dă-mi-l. Matale, niciodată n-ai plâns așa. Eu? Niciodată n-am plâns? Săraca. Bine mă cred, dar e vorba. Scormune pământul cu unghiile și îl cere pe Luca. Cum să nu-l ceară, mă, că de 15 anișori. Dar atunci de ce umblă cu vulpa și nenișorile? De ce stă cu el de glume, nenișorile? Are planuri. Cum adică? Așa mi-a spus. Am planurile mele. Se are bine cu procurorii. Spune-a că de omușle. Cântă guriță de aur, ia. Nu, nimic. Aha, faci pe nebunul? Aștept să stau în genunchi, să te rog? E, nu te rog, mă. Taci tu, tac și eu. Scurtă socoteală. Mă, nu mai chinui, mă. Nu mai chinui, mă, puișorile, mă. Spune, omule, că-mi fer măruntaile din nerăbdare. Dar să nu mă spui, să nu mă dai de gol. Asta e acum. Ce dracu, suntem oameni în toată firea. Bine, uite cum. Am fost cu tata Anastasia într-o zi la o casă mare de piatră, pe gârlă. Zicea că o cheamă procurori. Pe Anastasia? Aha. Și? Nu știu, că am stat la ușă. Azi la prânz au chemat-o iar și s-a dus. La procurori? Păi dacă la procurori, dacă e la tribunal, vezi bine că... Ia uite, comedie, renișorile. Pule, crește inima mine ca un dovleac. Păi dacă e dus la procurori... Da, să nu te miri. Vulpașine, dragă, vulpașine, scumpule, ca să nu scape de mână. Și noaptea asta sau mâine, când o fi nunta mai aprinsă, pac, procurorii. În numele legii și așa și pe dincolo, tu ești individul vulpașin. Eu. Îmi pare bine de cunoștință, treci la dubă. Și gata, tocana, sigur, e la mintea cocoșle. Pâine, să aducem lampa de dincolo din bucătărie, să ne bucurăm pe lumină, să o primim pe Anastasia cu lumină, la întunere și bucurie e o arbă. Și eu care bănuiam să... Uf, ce întuneric. Să rămână tatu Anastasio. Așa, pâine, să punem lampa aprinsă pe masă. Așa. Și eu care credeam că Anastasia plânce de ochii lumii și face nuntă cu... Anastasia, dar când ai venit, te-am văzut, fata? Bravo, bine ai adus-o din cont de... Ce spui? Ai, lasă, nu te mai face n-aude, n-avede, că pricepem noi. Bănuiam eu că pui ceva la cale. E bine ce faci, merită. Un ucigaș ca el... Care el? Mă mai întreb. El, care... Mă, puile, mă, ce să fiu uitând așa la mine, mișorile? Ar fi fost mai bine să vă găsesc dormind. A, da, sigur, tocmai asta îi spuneam și lui adineaure. Hai să ne culcăm, țâncule, că Anastasia are planurile ei. Ce-i dragostea pe lume? Dintr-o biată inimă faci un uriaș. Ia, parcă se aude o muzică. Ba da, ascultați. Tristă, pe urmă veselă și iar tristă. Să mă ia dracu dacă mai înțeleg ceva. Te așteptam cu veste bună și tu... Mâine petrecem. Ești socru mare și sunt mireasă. O veste mai bună ca asta? Nu-mi tai una la mână, știu eu cu ce planuri. Da, vorba e, v-ați înțeles, nu-i așa? Cu cine? Cu cine? Parcă eu nu știu că ai fost la procurori să te înțelegi cu ei când și cum să le-l dai pe vulpașin pe mână. De unde știi? Luca, tu i-ai spus? A zis că ne bate și... Tate, dumneata. Să vă bat? Îmi pare rău. Am zis și eu așa, ca să învârț necazul, ca să aflu Anastasio, ca să nu mai chinui Anastasio, că nu mai pot să ram Anastasio, îl nebunesc. O iau la goană pe Maidane și mă spovedesc la stâlpii de telegraf, Anastasio. Noapte bună, Luca. Du-te și te culcă dincolo în bucătărie, că e târziu. Bine, sarumana. Ioane, dragule, noaptea asta e ultima. Ultima noapte pe care o mai petrecem împreună. De ce te uiți așa? Mâine plec cu vulpașin la el acasă, nevasta lui.
Sau poate murim unul din noi. Asta mai curând. Mâine nu o să mai fim singuri. Poate nu o să mai avem vreme și... Mai bine acum. Să vorbim ce mai avem de vorbit. Și să ne împăcăm. Nastasiu. Milă mie de matale că te las singur, Ioane, dragule. Inimioara, tate, inimioară. Că te las singur, bunule. Să nu mă bleste mâine. Să mă înțelegi și să mă ierți. Să înțelegi de ce fac mâine nuntă cu vulpașin. Am înțeles de adineauri, de când mi-a spus lacrimă, ca să-l dai pe mâna procurorilor. Și dacă nu-l dau? Adică cum? Dacă fac nuntă cu vulpașin, tocmai ca să nu-l dau pe mâna procurorilor. Nastasiu, nu ți se pare ție că se învârtește casa cu noi? Stai aici lângă mine pe pat. Așa. Matale, nu înțelegi că m-am avut bine cu procurorii tocmai ca să-l scap pe vulpașin din gheara lor? M-au chemat la început să ne spui cine îl dușmănea pe Luca în Mahala. Am înțeles că venind procurorii în Mahala ar da de vulpașin și... În Mahala nu cred, domnule procuror, că Luca nu era om să aibă dușman. Sau de că la fabrică un hamal care îl știa cu parale la el. 2 săptămâni și-au pierdut vremea restând hamalii. Azi m-au chemat iar. Și tot așa l-ai spus? Bravo! Adio și n-am cuvinte, că am înțeles. Ți-o spui verde, mi-e scârbă. Plângi de ochii lumii. Nu l-ai iubit pe Luca. Eu? Nu l-ai iubit pe Luca. Pe vulpășine l-ai drag. Îl urăsc! Minți! Ai să-i fii nevastă. Nu-i adevărat. Fac nuntă atât mâine, atât. Nu fac nuntă ca să-i fiu nevastă. Nu cumva ai de gând să-l omori. Uite, dacă vrei, ia dumneata cuțitul lui vulpașin. Așa, ca să fii sigur că nu-l omor. Atunci? Am o armă mult mai puternică. Livorver? Mult mai puternică și mai chinuitoare pentru vulpașin. O travă. Dragostea lui. Mele. Ia uite, și lampa pe masă e aprinsă. Soare ca un califar afară și tu stai cu lampa aprinsă. Să deschizi fereastra, să iasă gâțălii astea. Așa. Dar ce-i cu tine de stai ca o curcă plouată? Hai sulă, mișcă. Și vecinul Ion? Mă, vecine, n-auzi? Dar greu mai doarme. E, așa nu mai merge, Nastasiu. Dacă e vorba să muncesc numai eu, mă las de socrie. Nu te supăra, vecină. Nici lacrimă nu-i aici? Să spele lingurile, să care apă? O să vie și el. Până una alta, eu, dacă vrei. Tu să fii cu minte și să începi să te gătești. Da, da. Ce-ar fi să nu mai vrea vulpașin? Să-ntoarcă nunta sau... Zău că ce spun verde. Proastă ești, Nastasiu. Păi vulpașin abia așteaptă. Pentru azi și la noapte garantez eu pentru vulpașin. Da, sigur. Până mâine e vorba. Cum? Vreau să spui, oh, e așa de mult până mâine. Azi, vecină, azi numai. Să-l țin lângă mine, al meu. Nu e așa că sunt nebun. Știi de ce n-am dormit azi noapte? Mi-a fost frică să nu mor. Ce să faci? Așa, să dorm și să nu mă mai deștept. Sau să cade ceva peste mine și să mă omoare sau... Of, nu mai râde, vecină. Dar, domnule Stasio, uite, ți-am făcut un buchet mare. Dar ce-i cu risipa asta de flori, piciule? A, nu, nu, e pentru mine. Nu-i așa că e frumos să împodobim casa cu ele? Te cred, te cred. Bravo, bine faci. Ei, acolo treabă.
Tu, fricule, ca la apă, sparge lemne și pe focul, mătură în curte, spală vasele, ia o cârpă și șterge geamurile, adu o roabă de nisip de la canton și presară, dă fuga la răuta și adu-le aminte să fie la nuntă. Aruncă gunoiul de fân la groapă, scutură preșurile și... O, bre, că n-am 10 mâini. Ura, cât te lovezi la muzicuță. Ieși afară. Bine, mă duc. Una o făcură. Și acut un Anastasio la găteală. Da. Eu mă duc să fac paturile dincolo în bucătărie. Să iau florile și să le duc la cimitir, la Luca. Anastasio, nu l-am găsit. Ține minte, Ioane, dragule, de mă vinzi lui Vulpașin, îmi sparg tâmplele de ziduri în fața dumitale. Atât. Oh, inimă de doi stăpâni. Dar acolo în bucătărie cine? Ce cauți aici? Brava vecine, Ion. Eu nu mai știu ce să fac de treburi și dumneata am umblit haicui prin mahala. Frumos! Du-te și te culcă dacă ești proastă. Mă, vecine, că zdrențelos mai ești la gură. O vezi pe Anastasia? Uite-te cu alea pe fereastră după ea. Face nuntă pentru dragostea lui Vulpașin și-i duce flori lui Luca la cimitir. Știi ce-i asta? Cu o floare vecină nu șterge o lacrimă. Lacrimă de mort mai ales. Că Luca săracu, acolo unde e, plânge azi. Se zvârcolește în pământ de scârbă și mă cheamă. Taci, Ioane, o lași să facă nuntă. Și eu tac ca un nemernic. O las să facă nuntă. Tinerețe, mă, vecine, parcă noi am fost altfel. Mă cununa popa cu Dumitrache. Ah, și eu mă gândeam la fănel. Fiți-ar fănel al dracului. Țara arde și baba se piaptănă. Aici e vorba de obraz și de inimă. Aici e vorba că nunta pe care a pus-o Anastasia la cale. Am fost la Vulpașin să vorbim. Nu era acasă. Nu rabd. Nu pot să rabd când mă gândesc că Vulpașin... Ce-i cu Vulpașin? A, nu. Nimic. Așa. Trebuie să fie pe aici. I-am lăsat vorbă la o vecină. Cum o veni să-i spui că-l chem. Bun, bun. Dar până una alta, dă zor și te îmbracă. Ce se fac? Ești socru mare. Îmbracă-te. Du-te, domnule dracule, și lasă-mă în pace. Eu să mă gătesc și să benchetuiesc, iar Luca doarme cu țărâna în gură și... E, bă, vezi că o să ne punem cenușe în cap. Să-l mână, tătă socrule. Închide ușa pe care a intrat. Și pe aia de la bucătărie. Bine. Stai aici pe scaun. Ai să-mi spui ceva? Așa mi se pare. Dragă-mi ești, Ioane, nene. Mai ales când vrei, ma tale, să faci pe... Adineauri, când am fost la tine, să te fi găsit, să alegea praful de amândoi. Zibo, dar proste că ai scăpat. Acu' e altceva. Să vorbim în ticnă, ca să ne înțelegem în ticnă. Până acum 3 zile, Vulpașinii, eu n-am știut de nuntă. Mi-a spus Anastasia că... Să o lăsăm pe Anastasia. Cu tine vorbesc. Azi noapte am stat cu ea de vorbă și mi-a spus că din dragoste pentru tine. Da? Te bucuri, ai? Bine ar fi să mă bucur și eu. Să am de ce să mă bucur. Vulpașinii, l-am crescut pe Luca. Lasă-l pe Luca. L-am crescut pe Luca, Vulpașine, de când era de o șchioapă. Eu l-am cules de pe maidane. Eu i-am dat pâine să mănânce. Stați, Ioane, nene, taci. Mă bucuram să-l văd mirele Anastasiei, iar tu l-ai omorât, Vulpașine. Lasă-mă! Dacă Anastasia a putut să uite, eu nu pot, Vulpașine. Fă-ți pomană și... Cum? De unde? Eu, Luca? Nu știu. Anastasia știe? Anastasia nu știe. Nu știe, da. Dacă Anastasia nu știe, atunci... Da, e vorba că eu nu rapt. Ori nu se face nunta... Ești nebun? Ori nu mă rapt de inima și stric când o fi nunta în toi cine-i ucigaș. Că te fac peftie. Ucigaș! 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 Da! Eu l-am omorât! Și toată lumea ar fi îndrept să-l strige ucigaș. Oricare din oameni ar avea de ce să mă ia de gulă, să mă ducă la procuror.
Ocnașul din fundul ochnii care a omorât-o pe Măsa și ar avea drept să mă omoare cu pietre. Tu nu, Ioane Sorcovă, tu nu, Ioane Nene, că am venit să o cer pe Nastasia ca un om cum se cade. Și Nastasia m-a pălmuit că în noaptea omorului mă duceam să mă arunc înaintea trenului ca să vadă cât mi-e de dragă. Și Nastasia a trecut pe lângă mine și m-a făcut câine, câine, mă! Și pe mine mă prindeau frigurile morții când o vedeam. Pălmuit, mă! Eu care am cotologit o mahala întreagă pentru o înjurătură. Faci pe nebunul că te doare de Luca. Să vedem! Ai plâns? Dau un pol de ție și plânge de te seacă la inimă. I-ai dus florul lui Luca la cimitir, de ochii lumii. Dar omoară-te sau omoară-mă, ca să văd că te doare. Asta e măsura. Cu ce ți-ai fi greșit, Doamne, de mai aruncat între nebuni? Altă scăpare nu mai era. Nu Luca, mama din groapă să-mi fi stat piedică, o omoram. N-a mai fost Luca, n-ar mai fi fost mama. Ca un buștean în curmezișul drumului pe care dai la o parte ca să treci. Nu vezi, matale, că și ea m-a ales. Parcă a fost din adins să-mi iasă în cale și să mă întoarcă de la moarte. Că numai câine al Nastasiei m-a întors. Dovadă? Nici o săptămână de că l-a îngropat pe Luca și m-a chemat la ea. Nici 3 săptămâni și facem nunta. A ce miroase asta, socrule? A jale după Luca sau a dragoste pentru mine? A păcătoșenie, vulpașenie. A dragoste! Și vrei să ne dai peste cap. Nu ți-e milă de matale că te fac fărâme. Nu ți-e milă de Nastasia că o sugrum. Dar altuia, n-o las! Vulpașine, am încheiat socotelile amândoi. Nu mi-ar fi de mine că nu se dea vodă cu tunul de mor. De Nastasia mă doare. Cât ar fi de păcătoasă, mă, e fata mea și n-am curaj, n-am putere. Ai spus că o omori și cu asta mi-ai pus călcâi în piept. Mă dau la o parte. Amulțesc pentru totdeauna. Brava, brava, sărut ochi. Na, na bani ca să nu-ți pară rău de ce faci pentru mine. Meriți atâta cinste. Bani! Mă plătești ca să... Ucigașule! Ce-am ajuns? Ce-am ajuns? Ce să fac cu banii ăștia? Nu-mi trebuie! Nu-mi trebuie! Băi, Nicule! Nu-mi trebuie! Băi, Nicule! Stai! Ioane, nene! Unde te duci pe stradă, Ioane? Oh, prost bătrân! Pudreza atâta, Paraschivo. De când m-ai întreba, mai bine îi pune mâna, s-a ajuns pe vecină. Zău așa, Niculino, nici floarea de lămâițe n-am aranjat-o și acum pică Nastasia. La frumoasă vreme mai are la nuntă. Astea, întotdeauna un om. Că bine zici, una ca tine sau Niculina. Mai vine o brăzare să spui că l-a iubit pe Luca. De? L-o fi iubit? Ce ai iubit, soro? Cum l-a iubit când nici bobnică nu i-a fost? Adică să nu fi. Pui mâna-n foc. Nastasia l-a stors de bani și atât. O miloagă. O nemernică. De? Adică să fi. Cum? Nu, cum, nu cumva știi. Spune, vecine, hai, spune. Bine, să vă spun. Vine Nastasia la mine și mă roagă să-i țin loc de soacră mare. Că-i mireasă fără mamă. Da, da, da. Și? Bun, zic. Și-o întreb. Mâncare? S-a făcut, se face. Așa. Vin, s-a cumpărat, se mai cumpără, are vulpa și îngrijă. Bine, da, rachiu roșu s-a luat. Așa. A sărit ars. La urmă s-a făcut perive. Fleacuri. Ia usor. Fleacuri, rachiu roșu, fleac. Păi asta e fără la Mirese Paraschivu. No, o ne spui. Da, adică, de ce să nu... Aici e buba. Înseamnă că se știe cu musca în lapte. Adică a fost ibovnica lui Luca. Ia-o, soră. Soră mea, de adineauri. O, ne-ai
nemernică. Ia uite-te, Niculino, cine-i, vulpașin? Dar unde, Anastasia? Mai bine i-ar cânta veșnica pomenire. E gata rochea, vecină. De unde-i mumbli, soro? Nu-n tantoi și tu fără lămâiță? Mm. Mă duc să mă gătesc. Lucrurile mele le-ai pus în bucătărie, nu? Mm-hmm. Da. O vedeți? Nici floare de lămâiță nu vrea să pui. Asta nu miroase a mireasă cinstită cum nu miros eu alții fermi. Ionel, uite pe Ionel! Sărbărășițele! Ionel! Sărbărășițe! Domnișoara Paraschivă? Da. Cu mine, Ionel, cu mine! Zăt! Am ajuns la perdaf cu tine, madam. Paraschivă, știi că tratez amor cu Ionel și te duci să dansezi, ai? Naște, mai ești soro! Haide, domnule Ionel, dă-mi brațul. Mersi. Te uiți, vecină, la Paraschivă? Spune-mă tale, asta e faptă de domnșoară cum se cade? Să-mi sufle ipovnicul de sub nas. De cine poate oase roate? Să ria roate, să-i soră, că mă duc după ei și să-mi ia dragul. Parcă tu ești mai bună. Pățachimele, dracu. Așa de bine rochea, vecină. Am vrut să te întreb, adineaur, dacă vulpașin... Ce? Nu, nu altceva. Stai. Uf, cum mi s-au risipit gânduri. A, da. Vecine, de când începe mireasa să fie nevasta ginerelui? Păi de mai că la noi în Mahala, de o pildă, cu 2-3 ani înainte de nuntă. Of, că nu ne înțelegem. Eu, vecine, de când încep eu să fiu nevasta lui vulpașin? Ei, cu tine, care ești curată ca o lacrimă, se schimbă socoteala. De când vă cunune popa? Care va să zică înainte de cununie. Ce vrei să spui cu... Nu. Ce frumos cânt afară. Auzi? Și ce de lume. Paraschiva cu Ionel, Niculina cu Sandu, Ion, Pascu. Mulți. Și tuturora le pare bine. Bravo, Anastasiu, ai avut noroc. Numai Pascu e trist. Nu știi cine-i Pascu? Mm. Tovarăș de atelier cu Luca. Tu nu-mi zici bravo, Pascule. Bravo, domnișoară Anastasiu. Dar n-au trecut decât 3 săptămâni de când l-ai îngropat pe Luca. Ce prost! Îmi venea să-l iau la palme. Frumoasă-i viața, vecină. Frumoasă e viața, vecină. Nu mai plânge. Ce Dumnezeu, Anastasio, ești mireasă și nu se cape. Sunt piatra scăpată din praștie, vecină. Nimeni din lume nu mai poate opri. Nici ea singură nu se mai poate opri. Cade acolo unde a fost scris să cadă. Vine vulpașin! Bine, bine, du-te, lasă-ne singuri, du-te! Bine ai venit, maică! Hai că te așteaptă! Ieși afară! Anastasio! Anastasio! Poftim, Anastasio, buchetul de mireasă. Și ce mai faci? Bine, mulțumesc. Ce frumoasă ești. Vulpașine, a bătut
ceasul când nici tu nu o să mai fii vulpașin de acum și nici eu nu o să mai fiu Nastasia. Nevasta mea o să fiți. Numai a ta. Pentru tine mă bucur de 2 săptămâni. Pentru tine mă înfrumusețesc de 2 săptămâni. Bucură-te, vulpașine, da. Și simte-mă caldă lângă tine și dornică. Da, vino în brațe. Nu, nu încă. Ar fi prea puțin pentru tine, pentru mine. Ieși în curte, să te vadă lumea, da. Să nu bănuie că ai stat prea mult cu mine, da. De-ntreabă cineva de mine, spune că mă îmbrac sau orice, o minciună. Pe urmă, furișează din înăuntru, da. Te aștept acolo, în bucătărie, da. Să fiu a ta, femeia ta. Cum ți-o place, cum ne-o place, da. Prea e mult până la noapte. Ce-mi pasă de lume, noi. Numai noi, acolo, în patul alb, da. Și bucură-te, vulpașine, da. Bucură-te, da. Hai, hai, du-te, stai puțin. Bine. Și întoarce-te așa cum ți-am spus. Bine. Luca... Și acum, vulpașine, vino să te bucuri de ziua nunții tale. Am crezut că ești cavaler cum să cade. Paraschiva. Pardon și să mă lași în pace. Te iubesc. Menți. Te ador. O, fi, dar n-am timp. Mă topesc. Hai de cât. Mă usuc. Usucă-te. Dar nu ți-e milă de mine. A, du-te la Niculina să-i fie milă. A, am ajuns la perdav cu Niculina. La tina lui Ion Păduche. Nu, n-am iubit-o. La Tudora Cârna. Ah, a fost un amor trecător. La Sevasta Ologu. Nu mai mă chinui. La Tinca Năsturaș. Oh, nu mai mă chinui, că leșin la picioarele tale ca un amant. La Casandra și Ioana Tufăne. La Mița din Obor și Aspasia de pe Ferentari. Le știu pe toate. Individule, amantule, pomanagiule. Nici o bragă nu te-ai îndurat să le dai. Hai, cu mine nu merge. E viața scumpă, domnule, scurt și am isprăvit. Hai, dă-te la o parte de la ușă să trec. Paraschivo. Nimic. Paraschivo, ia vezi, ia vezi, uite-l, uite-l, uite revolverul, încărcat, 6 gloanțe, uite-le, mă omor! Să te văd! Mă sinucid! Poftim! Uite, îl duc la inimă. Nu, nu, ba nu, la tâmplă. Cum vrei. Apăs cocoșul. Apasă! Trag! Trage! Cad mort la picioarele tale! Căzi! Ai tu nas să se omoare un cavaler ca mine pentru tine? Ha? Oare nu m-a văzut nimeni? Nastasio! Nastasio! Ați ascultat Domnișoara Anastasia, comedie tragică de George Mihail Zanfirescu,
Adaptare radiofonică de Raluca Zanfirescu. Distribuția a fost următoarea: Nastasia, Raluca Zanfirescu; Ion Sorcovă, Costache Antoniu, artist al poporului; Vulpașin, Constantin Rauțchi; Luca, Silviu Stănculescu; Ionel, Ștefan Bănică; Vecina, Neli Dordea; Pascu, Dan Damian; Luca Lacrimă, Mircea Micu; regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.